Bulă și Ștrulă sunt colegi de serviciu. Se întâlnesc la o țigară, afară. Ai plecat undeva în concediu? Da, am fost în concediu la 5223 km de Tenerife. Wow! Unde mai exact? Acasă, la Iași. Bulă la ora de geografie. Profesorul: Bulă, ești un elev problemă, dar îți mai dau o șansă. Spune-mi tot ce știi despre Carpați și îți dau notă de trecere. Vă referiți la cele cu filtru sau fără? Bulă, îți plac femeile urâte? Nu, Ștrulă. Dar cele care nu știu să gătească? Nu, Ștrulă. Dar cele care mint și înșală? Nu, Ștrulă. Bine, Bulă. Păi și atunci de ce te-ai combinat cu nevastă mea? Mama lui Bulă intră furioasă în prăvălia unui negustor de fructe și îi spune: Acum o jumătate de oră l-am trimis pe fiul meu să cumpere 2 kg de mere de la dumneavoastră. Am cântărit merele și, spre surprinderea mea, abia dacă aveau 1,5 kg. Tot ce e posibil, doamnă, dar pe băiatul dumneavoastră l-ați cântărit?